acasă până atunci nu vreau niciun moment la când pe poape gândul meu zboară la tine. Simte-mă aproape în fiecare noapte, vocea mea o să-ți răspundă. Închide ochii, o să fiu lângă tine într-o secundă, apoi tot mai profundă își șoptește la ureche. Și tu și el și voi amândoi suflete pereche. Ia cu tine la bine, tu cu ea clipe de poveste. Ia cu tine la greu, tu lângă ea, să treceți peste tot ce vă stă în cale. Să călcați în picioare, vă lăsați purtați de vânt ca două petale de floare. Să zburați împreună prin furtună sau ploi. Dacă nu ai înțeles, e vorba despre noi doi, amândoi aceleași vise, aceleași sentimente, o singură iubire, două inimi dependente, una de alta și gata, ești drogul meu. Unul lângă altul, tu cu mine mereu. În sufletul meu niciodată nu sunt solo, tu ești mereu acolo când umblu de colo-colo. Pentru o clipă de plăcere, când inima cere vere. Nu au uitat să creadă în visele mele, nu vreau să scap de ele. Nu renunț la vise, a fost isoarea mea, te aștept cu brațele deschise.